Voi treceți pe drum, vă uitați printre gratii de poartă și așteptați să vorbesc. De unde să încep? Credeți-mă, despre orice poți să vorbești, cât vrei. Despre cerul spre care creștem, despre ură și cădere, tristețe și răstigniri. Și înainte de toate, despre marea trecere. Dar cuvintele sunt lacrimile celor ce ar fi voit așa de mult să plângă și n-au putut. Amare foarte sunt toate cuvintele. De aceea lăsați-mă să umblu mut printre voi, să vă ies în cale cu ochii închiși. Lucian Blaga e mut ca o lebădă. Sufletul lui e în căutare, în mută, seculară căutare, de totdeauna și până la cele din urmă hotare. Unde și când m-am ivit în lumină? Nu știu. Din umbră mă ispitesc singur să cred că lumea e o cântare. Străin zâmbind, vrăjit suind, în mijlocul ei mă împlinesc cu mirare. Închis în cercul aceleiași vetre, fac schimb de taine cu strămoșii. Zamolxe, de Lucian Blaga. Cu cât un strop din tot ce crește și se pierde. Nimic nu mi-e străin și numai marea îmi lipsește. Duhul meu, al meu sau al pământului, e tot atât. Și așternut aici cu jocul său de mușchi și așteaptă. Lac îmblânzit de zile fără vânt sunt eu și singur, atât de singur, că de mult uitat am să mai fac deosebire între mine și între lucruri. Departe ești, poporul meu dac, neam de urși. Credință nouă și vânjoasă încercat am să-ți aduc din inima necunoscutului. Voiam să-ți fiu un bun răsat, dar tu, neînțelegându-mi rostul, mi-ai lovit cu pietre vorbele. Am fost tântâiul care l-am brodit cu o piatră pe Zamolțe în obraz. Ne-a țățase magul. Nu mai știu. Am tremurat apoi și mă durea, căci tânărul deschise ochii mari și triști și n-a întrebat de ce. Poporul meu, dac, a fost o vreme când urlam. Vroiam să răzvrătesc și munții împotriva ta și le strigam: rostogoliți-vă cerurile, nebunia și apele, peste mândria neamului meu trac. Ci azi veninul mi s-a potolit și în zilele-mi fără de sfârșit s-a așezat un prund de înțelepciune.
osânda. Cât timp purtavă-i osânda pietrei ce i-a sângerat obrazul? Poporul meu, Dac, e mult de atunci, mult. Soarele-și coborâse toată mierea în livadă când ți-am spus parabola cu orbul. Despre el nu pot vorbi decât așa. Îl întrupezi în floare și îl ridici în palme, îl prefaci în gând și îl tăinuiești în suflet, îl asemeni cu un izvor și îl lași să scurgă lin peste picioare, îl prefaci în soare și îl aduni cu ochii, îl închipui om și îl rogi să vie în sat unde l-așteaptă toate visurile omenești. De ce mi-au sfârticat cu pietre gura când astfel le vorbisem în dimineața aceea? Nu era destul de darnic soarele și gândurile mele speriau din cuiburi pasările? Nu eram destul de blând? Osânda, osânda, caut în nisipuri sângele ce a curs din trupul său, trupul lovit de mine și de ceilalți. De atunci s-a prăvălit atâta timp și iezerul cu unda lui mi-a mângâiat amarul. E toamnă nouă. De acum amurgurile reci vor face rând pe rând din fiecare frunză de stejar un clopoțel de aramă, iar noaptea vor cădea mai multe stele. În gura peșterii voi sta în pace să le număr și îmi voi zice: stelele se întorc în lume. Dar pașii mei, scoțând scântei din cremene, vor mai găsi vreodată drumul spre cetate, spre lume? Râzând în templul ei voi arunca semințe multe pentru porumbii orbului. Cetatea, cetatea. Se mișcă funia spânzurătorii din fața templului. Își cere corbii. La noapte cine știe. Nu vedeți? Cetatea e în așteptare. Unde te-au prins ai noștri, străinule? Lângă Dunăre. Și nu ți-e niciodată dor de țara ta? O, da. La noi cresc portocali cu fructe roșii și zeii nu au coarne băurești cum cei hrăniți de voi. Și iarna cerul nu roiește fulgi de nea. La noi e totul altfel. Doar soarele se aseamănă așa de mult cu cel de aici că aproape crezi că-i unul și același. Tu ești întâiul sclav care se bucură de un slobot trai pe aceste plaiuri. Răspunde, libertatea, cum ți-ai dobândit-o? Cu opincile profetului. Cu ce? Hai, spune. Povestește. E mult de când gonirați pe Zamolxe? Vreo câțiva ani. Ei bine, ucenicii lui se tot sporesc de atunci pe sub pământ ca iepurii de casă. Altfel, de ce am păzit noi templul zi și noapte?
Magul se înspăimântă de puterea lor și, precum știți, făgăduita chiar pe fica lui, ca dar sălbatic, celui ce va da de urma lui Zamolxe. Ori ați uitat? He, Zemora tulburătoarea, câți n-o doresc. A? Cum eu trăiam mai mult din mila câinilor, mă hotărâi să caut ascunzișul lui Zamolxe. Am iscodit prin munți. Vreo 9 zile ostenit m-am prin Văgăunda, n-am găsit decât niște opinci întortocheate. Mi-am zis, sunt ale profetului. Le-am dăruit preotului. E adevărat, îi aduceam numai opincile, nu capul lui Zamolxe. Cu toate acestea, îmi hrăneam nădejdea că de nu-mi dă pe Zemora pentru totdeauna de soție, îmi va da-o pentru o noapte cel puțin. Ce frumoasă sărbătoare! Da, magul fu zgârcit și-mi dete doar această zdreanță de libertate. Iar m-a întrebat, când îmi aduci și capul lui Zamolxe? I-am zis, când ce-l va pierde ca opincile, sfinția ta. Răspuns cu minte, dar mai bine rămâneai tot sclav decât să străjuiești cu noi viclene temple văduvite de credință. De lene ni se îngrașă tălpile pe aceste sfinte lespezi. Privește funia spânzurătorii cum o mișcă vântul. Îți face semn. Răbdare! Nu cârtiți, copii, răbdare! Când s-o mișca vrăjmașul la hotare, ne vom urni puhoi, urlând spre mare, și magul o să uite de altare. Ghiciți, ghicitoarea mea! Sunt ființe ce nu-s aievea și totuși omul le păzește de primejdii. De ce? Ca omul, tot el, să aibă de la cine în primejdie fiind să ceară ajutor. Ghicitoarea ta e ciută de înțeles. Ba nu, aceștia zeii le cerem ajutorul. Și totuși noi le ținem pază de tâlhari, noi cu sulițele noastre. Și ei nici măcar nu sunt. Nu ești și tu unul dintre orbii lui Zamolxe? Liniște, magul iese din altar. Corbi vreau să văd în zori pe furci. Ați înțeles? La noapte nu cruțați pe nimeni. Înaltul preot sfredelește cu privirea până în ochii gândului. Bătrânul mag, n-ați auzit? Pe când cântau cocoșii, a plecat spre miază zi cu fica lui. S-a întors târziu fără de ea. Ce-i drept, frumoasă e, iar furia orbilor e mare. De frica lor o fi ascuns undeva departe, în munții păstrători de taine și comori. Spun oamenii că el nu doarme niciodată. În întuneric, ochii lui se văd ca ochii de lup, tăciunea prinși în vânt. Magul e. Magul e rece. Statornic ca un obicei rămas din zilele strămoșilor. Setos de sânge ca o fiară. Mai mult decât o fiară. Setos de sânge ca învățăturile sfinte de astăzi și din toate vremurile. Ce roșu-i cerul. Și spânzurătoarea-i gata. Prieteni, ne pândește o noapte grozavă. Din templu, furiș, a ieșit un motan, semn rău. Motanul cu ochi verzi ca-i magului. Prindeți-l! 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 Legați-i cu funia stârvul de furci să se sperie toți răzvrătiții! Drumul provedului! Degeaba i-am furat opincile. Pe urmele lui pășesc orbii. O, zei mucegăiți de veșnicie! Nu-i niciun pumn încleștat să dărâme minciuna cu stâlpii de piatră. Al morților, poate! Ieșiți, îngropați de vii în pământ. Și voi, azvârlitii pe râuri, eu
Unul din cei ce rămân credincioși lui Zamolxe, vă chem din adânc, prăbușiți sanctuarul! Colance țintit în porțile voastre mă închin! Eu sunt omul. Vă salut! E unul din orbii lui Zamolxe! Omorâți-l! Omorâți-l! Cine e? Magul. Vremea de post sub strașina puterii tale, vrăjitorule. Nu de tunete, dar de năpârci. S-au răscolat învățăcei lui Zamolxe. Un zvon trecut spre seară prin cetate că mă așteaptă gârla noaptea asta. Și templul? Îl străjuiesc ostași voinici. Voinici or fi, dar sunt și credincioși. Ca fumul de tămâie. S-a întors Zamolxe. De când fugi, nu i-au mai dat de urmă. Spun unii că s-a prăpădit stingher prin munți, dar alții mai șoptesc că va să vie iarăși să-mi smulgă templul și să sfarme zeii. Sunt tocmai 7 ani de când ai îndârjit mulțimea să-l alunge. Eu nu te-am sfătuit, căci un profet nu e nimic, dar un profet lovit e mult. Poporul! Oh, ce sfânt ar fi prostia lui de n-ar fi schimbăcioasă. Amară de întrebări mi-e inima. Zei, cum îi vom scăpa? Cum îi vom scăpa? Eu, pândarul veșniciei, cad. Zeii se hrănesc cu suflet omenesc. Când se isprăvește acest nutreț, când nu mai crede nimeni în ei, s-adună triști și-și cheamă marele sfârșit. Nemuritorilor, vă zvântă necredința. De nicăieri nu vă mijește mântuirea. Zadarnic ani m-am zvârcolit atâta neodihnă. Răspunsul nu mi-l-au dat nici tablele înțelepciunii negre aduse din Egipet, nici amintirea sibilinicelor sfaturi auzite în fumul de la Delfi. Nici cea mai înaltă dintre multele virtuți? Viclenia? Izvorul nesecat de bune sfaturi. Vino, liniștește-te. Răspunsul căutat va trebui să-ți bată într-o zi la poartă. Dacă astăzi nu, atunci amâne. Să ne așezăm în pâlpâirea vetrei. Ești obosit? Răbdare. În adăpostul meu e cald. Așa. Și acum. Ascultă-mă, nu singur, tu mi-ești bun, tu nu m-ai părăsit. Să întindem în ascuns poporului o cursă. Ce-ar fi să răspândim povestea în popor că Zamolxe a fost un zeu el însuși? Ce pierdem? Avem un zeu mai mult în primitorul nostru templu, dar astfel mântuim întreg soborul zeilor. Oamenii, divinizând pe Zamolxe, îi vor uita învățătura. O cursă vrednică de istețimea unui mag.
legendă făcătoare de minuni, cu solzi strălucitori și reată ochii de șarpe. Oamenii, divinizând pe Zamolxe, îi vor uita învățătura. E gândul tău, o mare preot? Nu-i nimeni în bordei? Ți-e ușa bine zavorâtă? Să nu ai nicio teamă. Ogorul-i proaspăt și legenda va întinde rădăcini. Poporul va striga să așezăm statuia lui Zamolxe în templu, între ceilalți zei cum se cuvine. Când nu mai ai nicio putere să înfrângă învățătura unui nou profet, un singur lucru e mai tare ca profetul: statuia lui. Dă mâna ta și prietenia gândurilor tale. Mâna și cuvântul meu. De tine ascultă apa. De mine ascultă focul. De tine ascultă vântul. De mine ascultă stelele. Eu știu vrăjii, poveștile să se prefacă în adevăr. Ți-am dat povestea. Eu îi adaug de scântecul. Un zgomot surd lângă bordei. Doar pașa-i liniștei, n-aud nimic. Ura lor mă dulmecă. Deschide ușa și ascultă. Arde cetatea. Râjol sprimează zi. Încăierare, vâlvătaie. Templul e departe, nu-l vor cuceri. Oh, numai cerul să nu ardă. Arde flăcări. Taci, ascultă. E plâns îndepărtat. Nu, dar de urmă. Sunt paseri speriate. Își scutură funinginea și spuza de pe aripi. Auzi un zgomot? E ciobanul. Vine spre noi. Ascunde-te acolo, lângă vatră. Și, dacă vrea de scântec, ajută-mă să-l prind în cursă. Povestea tăinuită între noi o vom preface în adevăr. Auzit din trecători că tu știi leacuri care te vindecă de lună. Vrăjitorule, ajută-mă! Mâine iară sare luna. Mi-e frică de lumina ei. Soarele-i ușor, dar luna-i grea. Când mă atinge pe pleoape, ca trăznit ca de o măciucă în frunte și mă schimb în priculici. Oriunde aș fi, în munți, pe o muche așteptând sau fluierând în stână, cap și în chip de fiară neagră îmi sfâșiu oile din turmă. De când îți porți o sânda? O sânda e al șaptelea cules de vii. Ne-a stâmpărat adroaia ascultând livada orbului cuvântul Zamolxe. Atunci eu l-am lovit cu o piatră. Dar în aceeași seară s-a ivit și luna. Mi-am sfârticat 5 oi și am plâns în lâna lor. De atunci, prin rouă, brumă, ploi, iau câmpi în goană tot la fel. Mă duc pe urmele acelui tânăr cu ochii mari și caut în nisipuri sângele ce-a curs din trupul său. Când sorb o picătură, mă dezmetecesc și iarăși mă fac om. Din slava mai presus de fire, voi plivi misterul lui Zamolxe. Nu ești întâiul care suferă pe urma lui, ciobanule. Păzește-mă de lună. În genunchi te rog, păzește-mă de lună. Ascultă taina focului.
tu, cel ce vezi prin lucruri, duh al vetrelor, jeratic al amurgului, destăinuiește-te în graiul tău de flăcări. Samolxe n-a fost om. Păzește-mă de lună. Samolxe n-a fost om. Duh al vetrelor, duh nevăzut, tu vezi prin lucruri și prin inimi, luminează-ne gândul. Samolxe n-a fost om, a fost un zeu. În cuibul veșniciei s-a coborât pe trepte de lumină să vă învețe tinerețea și durerea. Până nu i-ați dat și piatra strigă. Nemuritorii cuibăresc pe un munte ridicat din sori. Samolxe nu se întoarce înapoi în cerul lui? El n-are niciun sanctuar, un chip cioplit, cum se cuvine unui zeu. Cât nimeni nu-i se închină, Samolxe e legat de lut. Primejdii va trimite în suflete, pământul va scrâșni din stânci, iar mieii vor pieri ca strugurii din vii. Ciopliți-i chip de piatră lui Samolxe. Zeul strigă, cere jertfe, cere jertfe. Apari, duh nevăzut, în murmurul de flăcări și mântuielul natici de chin. Tot sângele vărsat din trupul lui Samolxe adună-se în aceste picături de vin. Tu ești stăpânul meu, Samolxe. Ridică-te, ciobanule, și bea de aici. Jucând pe crește-te, sub brazi înalți, îți va ieși în cale luna și luna va să-ți toarne prietenie în suflet. Moale, dulce, blândă și duioasă. Oile n-or mai avea de tine teamă și nici câinii tăi. Închină-te de-acum mai vârtos acelui zeu pe care l-ai lovit și adu-i păstrăvi pe altar ca un sfielnic sfânt pescar. Samolxe, Samolxe, vrea chip de piatră, zeu, chip cioplit, cu legători din sate, vă duc porunca lui, pașii mei, urmează pacii profetului, cu legători din sate, vă duc porunca lui, pașii mei, urmează pacii profetului.
Copilo, pune-ți mâinile pe genunchii mei. Eu cred că veșnicia s-a născut la sat. Aici se vindecă setea de mântuire. Și dacă ți-ai sângerat picioarele, te așezi pe un podmol de lut. Uite, e seară. Sufletul satului fâlfâie pe lângă noi, ca un miros fios de iarbă tăiată, ca o cădere de fum din streșini de paie, ca un joc de iezi pe morminte înalte. Totul e împlinit. De 7 ore răsucit răsuflă în somn aheromul. Acum, de trecere, cine va începe cântarea? Acum, negrele ape, cui îi dau tonul? Ce plină-i livada de struguri. Ăsta-i ghebosul? Da. Mirare de așa rod a îngropat sub fiecare viță câte un stârv de om găsit pe drumuri ori pe ape. Ai un cures atât de bun, ghebosule. Nu-ți latri psalmul tău de bucurie? N-am cui să mulțumesc. Nici celor îngropați sub vițe? De ce? Fiindcă ei își încălzesc la soare sângele, urcându-se în lăstarii viei mele? Din atât belșug de struguri, nu aduci o jertfă lui Zamolxe? Noului nemuritor al vostru de pe drumuri adunat, când se tăra pe aici, se rântoc voia să vă omoare zei, să-și curească opinci din pielea lor. Și acum, acum e ridicat și lui jertfelnice. Să-mi pun însă zăvor pe gură și să nu cârtesc. Fiecare cu soarta lui. Eu mă port ascuns în cocoașe, iar alții ca ciobanul, în lună. Uite-l cum merge, ca o nălucă. Că văd ce nimeni nu vede, nu-ți devină. Oamenii mă ascultă cu credință, fiindcă eu sunt altul. Deasupra mea plutește luna. Eu văd prin ea și știu că în dosul lunei e Zamolxe. Eu sunt mâna lui. Un semn și după mine vine tot norodul. Tu ești sfânt. De când ne-ai coborât din visuri, vestea lui Zamolxe zeul e liniște în cetate. Ai împăcat pe mag cu noi mucenici și nu mai curge sânge de prisos. Aștept să vie preotesele. Apoi vom merge împreună. Veniți și voi, culegători? Venim! Și pentru mine, faceți orice? Pentru trimisul Zamolxe, orice. Zi, umpleți părul cu rășină și dacă trebuie, îmi voi aprinde părul ca să ai o faclă în miez de noapte. Zi, azvârlă-te în sorb și dacă trebuie, eu mă jertfesc ca o gutuie coaptă ce cade în noroi. Zi, aruncă-te în țeapă și mâine fii voi ciugurii de pasări ca un strugure. Vreau doar atât. Când eu zic da, să ziceți și voi da. Când eu zic nu, să ziceți și voi nu. Când zici tu da, zicem și noi da. Când zici tu nu, zicem și noi nu. Tu ești sfânt. Tu ești sfânt. Mărire zeului Zamolxe. Mărire zeului Zamolxe. Mărire zeului Zamolxe. Ascunde-ți-vă! Vin bacantele! Să nu vedeți bacante! Oh,
oprăște-o cenușă de morți pe cărări. Vântul s-o piardă spre mări. Cenușa celor ce nu mai sunt, opresar pe pământ, în calea voastră, copiii care încă nu v-ați născut. Din coarne de zimbri, ea, vă chemă. Coborâți-vă toți cei de mâne, toți cu voi prunci, luați-vă soarta, luați-vă soarta. Lăptează-vă soarele, treceți prin scrum, strugurii scopți și pământul întreag. Sunteți pe drum. Sânge curge prin ciulin. Fruzura cu șerpi în vânt, peste stele și pământ. Ele nu cunosc cărări, așa ca și-n fund de mări. Ducă-se ca un fior după zeii zeilor. Nebunească-mă și eu tot ce mor și tot ce viu. Hei, hei, nu vreau să se văd. Sunt în codrul și nivel. Trăcătoarele cu spin, sânge curge prin ciulin. Sânge curge prin ciulin. Mărire zeului Zamolxe! Mărire! Să mergem la Marele Mag! Împlinirea visului s-o cerem! Lăsați culesul îngrijaciorilor! Veniți! Jucați! Ecove! Zamolxe! Oameni, Zamolxe, pacinicul, reintră în patimile voastre. M-am coborât tot mai adânc în suflet. Unde sunt? Unde sunt? Tot în peșteră. Inima vrea să-mi sară din piept. Văd prin munți. Cetatea nu se mișcă. Și totuși ne apropiem de acum. O frunză cade în noapte. Un veac se scurge în mine. Altă frunză cade în noapte. Alt veac trece în mine. Năluca, ce vrei de la mine? De unde vii, moșneagule? Vrei să-ți șoptesc tot chinul meu? S-ar crede că trăiești, dar ochii nu-ți clipesc. De unde vii? De unde nu e tip? De acolo vin numai visurile. Și mai visător. Ce poți să-mi spui? Când ești izvor, nu poți decât să curgi spre mare. Tu, Zamolxe, tu, de ce atași? Mi-e teamă că voi duce prea devreme noua credință între oameni. Prea devreme? Niciodată. Azi, ori mai târziu, te întâmpină același dat. Viața n-are stele pentru noi. Cucuta crește pe gunoi. Ce crezi?
în cinstea cui? O cupă de cucută aici, în peștera profetului. Era să uit, când ții o spăți cu soarta, cuvine să-ți dai și zeilor din orice băutură. De astă dată țin la datină de-a închina cu ei. Să dăm pământului din băutura morții. Beți și voi, zei luminoși ca putregai, beți must verde de cucută, o cupă mi-e prea mult. Așa și închina și eu cu ei. Ce vină îi spășești? Una singură. N-am stat niciodată la îndoială. Penita, ote putentita. Penita, ote putentita. Penita, ote putentita. Și iar rămas am singur. Amare taine am dezghiocat prin anii mei cărunți de înțelepciune, dar niciun trecător nu mi-a ieșit în drum să-i altoiesc în inimă răspunsul meu. Când zilele răsar pe piscuri, părul mi-e de flăcări, dar nu e nimeni, nimeni să mă vadă trăznet încremenit pe stânci. O frunză cade în noapte, un veac se scurge în mine. Altă frunză cade în noapte, alt veac trece în mine. Cine ești, tinere? Răspunde! Ești soarta mea? O, nu, dar un prieten tot atât de bun. Ți-aduc un zvon de dincolo. Apropie-se clipa ta, om nou. În noaptea asta se coc toate smochinele. Copiii le așteaptă. Tu vii ca să le scuturi? Cad singure. N-auzi? Aud. Mă cheamă cineva în lume. Simt adieri ca dintr-o mare moartă. Dar ce vrei cu coroana ta de spini? Semăn ghimbi sub calea laptelui. Și aștept să răsare dureri. Multe dureri. Cerc în zadar să te mai prind, neînțeleasă arătare. Te pierzi și-mi lași mustrările să le frământ cu pumnii. Peșteră, peșteră, mi-ai îmblânzit iernile și mi-ai dospit trecutul sub ocrotirea ta. Unde-mi sunt amintirile rănite pe care mi le-ai mângâiat până la uitare? Dă-mi-le să fiu din nou răzvrătitul. Mă așteaptă soarta, nerăbdarea mă sugrumă. Tremurând îmi iau viața în mâini și plec spre viitor, spre mâne, veșnicul. Ție, peșteră, nu-ți las decât aceste urme de călcâie tari și, dacă vrei, un strigăt. Un strigăt de izbândă ori de cădere. Cine ar putea să spună? Zorile s-aseamănă așa de mult cu amurgul. Omule, cine te-a ridicat pe rug? Și tu vrei să-mi furi singurătatea? Nu m-ai chemat? Sunt numai un ecou al nopții tale. E adevărat?
dacă tu și eu am genunchiat pe marginea acelui lac care se cheamă al morților și al acelora care încă nu sunt născuți și ne-am privit în lac ca într-o oglindă, am vedea că suntem unul și același? E adevărat? De câte ori te cauți pe tine, mă găsești pe mine. Cine te-a ridicat pe rug? Cumpătatul veșnic treaz. Nu știu. Cumpătatul, cel ce te oprește să istovești un gând. La drumul jumătate te înlănțuie și-ți strigă: destul, nebunule! Căci vezi, un gând întreg e o năpastă. Și eu îți zic, năpastă fie, sus omenire către cer, sau viermi să te roadă în mormânt. Și iată, cumpătatul vine să-ți aprindă rugul. Dar pământul aude, iar pământul nu uită. Pieriți, vedenii, nisochii beți de năluciri, mai trainice decât aceste stânci pleșuve, răspunde inima, să-ți fredelesc pământul ca un ochi de mare, să-mi sfâșiu trupul pentru turme de flămânzi, să iau în spate soarele și să-l cobor în văi, ori și mai mult, să plec a doua oară în țara care m-a înșelat, între oameni? Peșteră, te schimb în bucium al plecării mele! Ascultă, cioplitorile, culegători și preotese mi-au umplut ograda, cerându-și noul idol. A început statuia lui Zamolxe? De 7 nopți cioplesc la ea, înalte preot. Cum e marmura? E străvezie ca apa când în fundul mării cade cerul. Aici e șesul licăririlor de foc. Din gliz bucnesc lumini de putregai și pasul triștilor, săracilor, se îndreaptă spre comore ascunse în pământ de regii stinși ai dacilor. Privește calea laptelui. Nici celor care mor nu poate să le pară mai frumoasă. Ce spun de ea bătrânii dascăl greci, la care zei înșiși vin ca ucenici să învețe ce e lumea, ce e gândul? Un mit adus de peste mare zice, dacă nu mă înșel, că drumul soarelui n-a fost întotdeauna unde astăzi. Cărarea lui încrucișa pe cea de-acum și calea laptelui nu e decât ogașele lăsate pe cristalul bolții de soare atâtea mii de ani în urmă, că nu-i minte să le poată socoti. Ogașa soarelui pe drumul veșniciei. Mă străbate un fior. Femei plângând, o fi murit cineva? Nu, s-a născut un prunc. Aici se bocește nașterea. Și totuși eu cunosc atâtea țări și pot să o spun, nu este un alt popor să-și mistie viața ca al tău, înalte preot. Vezi cum un fulger nu e om, tot atât de puțin e dacul om.
El nu trăiește, el se trăiește. Putere smulsă din potirul uriașei firi, iar n-are nici iubire pentru sine, nici iubire pentru alții. Aici am înțeles că tot ce este trebuie să fie. Cuvântul tău stârnește în mine temeri nouă. Ești ispitit să crezi că dacii nu nasc om din om. Natura îi plăsmuiește singur, ea însăși, dintr-o dată, cum își face munții ori izvoarele. Adu-ți aminte de Zamolxe, acel necunoscut care într-o zi și-a coborât din munți uimirea, vijelia și porunca. Ei fost vrășmași, te înțeleg, dar el a fost un dac de baștină. Când sfătuia în parabole, el nu zicea trăiește pentru alții sau fi om, ci fi izvor, fi fulger. Oh, nu, aici nu mă simt împrejmuit de oameni, ci așa de mult în mijlocul naturii, încât mă mir că ei nu au mănunchi de mușchi pe cap în loc de păr, ca stâncile. Da, mă duce amintirea la Zamolxe, păduraticul, nevinovata turmă l-a răstălmăcit, că azi nici el nu s-ar cunoaște. O, crede-mă, cu inima l-au priceput și sunt aproape, dar dacii au închipuire de copii. Dacă ar trăi cum a râvnit Zamolxe, ei s-ar mistui ca focul. Copiilor le trebuie vis blând să-i liniștească și lumină să le țin frâu pornirea, zăgaz puterilor ce colcă în pământul lor, prea rotnic în izvoare turburi. De-i vorba despre liniște, îți dau dreptate. Dar de ce liniște? O întrebare cărei răspund prin altă întrebare. De ce furtună oarbă? Nu știu. Nici eu nu știu. Și totuși mă opresc. Tu ești străin și poate vezi mai bine decât mine. Mi-e frig. Vino, maestri, e târziu. Ai crede că răcoarea coboară încet din calea laptelui, ca dintr-un fluviu uriaș. Cetatea nu-i departe. Te-ai gândit vreodată, magule? Magule, ce-ar fi să se întoarcă într-o zi Zamolxe, omul? Piere el sau poporul? Sau el și poporul? Cineva în nor de zi, deodată cu zorile. Cine-o fi? Cântă cineva în văzduh. E o pasăre? E duh? Ghici cine sunt? Zemora, fica magului sau o lăcustă? Și una și alta, cioplitorule. Căci zemora tulburătoare iubește iarba și soarele viu ca lăcustele și-ar vrea să aibă picioarele tot atât de verzi, verzi ca lăcustele sau ca lintea bălților. Știai că mă găsești aici, zemora? Suim cărarea, ți-am văzut în lut urmele tălpilor, așa, în șir. Credeam întâi că surme de măgar. Auzi pădurea? Numai eu știu să o fac să râdă. Zemora! Zemora! Ce plămădești în lut? Un chip al lui Zamolxe. L-am auzit de multe ori pe Zamolxe. Din cele ce grăia nu pricepeam prea multe, dar ochii lui erau așa de mari că trebuia să mă opresc și să-l ascult. Odată l-am întâlnit pe aici, pe undeva în pădure, singur.
se chinuia să prindă un roi de albine ce atârna într-o creangă ca un cuib. Lipea cu ceară fundul unei coșnițe când am sărit în drum. Zamolxe, tu ești foarte tânăr și eu sunt frumoasă, dar să nu te sperii. Te învăț eu cum se prinde roiul, tu să-mi povestești despre începutul lumii. În astea te pricep mai bine. El a tresărit. Îi luai din mână coșnița și am proptit-o într-un par deasupra roiului ca o căciulă. El privea tăcut, când isprăvi i-am zis: făgăduiala, tinere veșnic păduratic. El m-a învăluit cu ochii lui ca niște peșteri încărcate de surâs și trist și dulce mi-a șoptit: ție trebuie să-ți spun un lucru, nu cu mintea să-l pricepi, ci cu frumusețea ta sălbatică. Nu știu, visez, se pare că orbul a creat femeia în aceeași zi în care a făcut și luna. Poate din una și aceeași groaznică lumină, ființe gemene. Apoi Zamolc se fugi în codru. Roiul a uitat acolo. Iar la 4 zile a urmat nenorocirea lui, livada aceasta în care l-au lovit cu pietre. Zemora, spune-mi, chipul de lut seamănă cu prinzătorul tău de roiuri. Zamolc se a fost prea mult privire, iar acesta e prea mult om. E un dar pentru Zemora, da? Nu, da? E pentru un altar de casă. Pentru un altar de casă al cui? Al marelui dirigător. Uitași că mâine e sărbătoarea zeilor necunoscuți. Mă duc spre casă. Vrei să pleci? Mă duc spre casă să mai poliesc statuia lui Zamolxe, cea de marmură. Tu, încotro? În sus! Să musc sandalele la sare. Sunt umede de rouă. Tot spre soare, tot spre soare, tot spre soare și în pădure. Oameni, Zamolxe pașnicul reintră în patimile voastre. Lume, șarpe și copac au năpârlit sub ochii mei și am văzut ce-i cheag în haos și ce-i sâmbure în orice fruct căzut în poala vremii. Sunt sătul de vis, vașnic, mă topesc și mă revărs din matca mea nebun spre șesuri și spre oameni. Iată livada în care m-au lovit, potecile-s aceleași. Cetate, ești aici? Unde-ți e rugul? Mă aștepți? Mai ai vreun prieten pentru mine? Unde-ți spinii? Cu ce mâini primi vei soarele ce ți-l cobor din piscuri, darnic în lumină? Lufada în care m-au lovit. Câinii ciobanilor pribegi au lins întreagă-t sângele ce mi s-a scurs pe pietrele cărărilor. Oricum ar fi, nu mă înspăimânt. Și greu de viață și de gândul morții îmi azvârl destinul între zidurile tale, tainică cetate. Munții vin cu mine. Din rând de stâne, strop de sânge.
aud întâiul om. De 7 ani, întâiul om îmi mângâie vederea. Fecioară proaspătă ca diminețile de toamnă, ce cântec spui? Tu ești străin pe aici, ciobanii-l fluieră de mult, iar vorbele-i le-a scornit madura cântăreț. Îl cunoscui pe vremuri, mai trăiește? A murit? Trăia în cetățuia lui tot singur, până ce-și ucise sufletul. Nu știe nimenea de ce. Oamenii spun că într-o noapte au auzit copite ca de argint pe drum în jos. Asemenea chitarelor sunt drumurile. Cu cât mai vechi, răsună mai frumos. Și apoi, în colb de lună s-a văzut un noroi bângoană. Fără de stăpân în șa, se întorcea splinatic la castel. Legată cu o funie de coadă, târa în urma lui o harfă, ca un mort. Așa mor cântăreții daci. Nu-ți pare că auzi amarul râs al celui care nu mai vrea să se întoarcă în viață și-și trimite calul singur înapoi? Și nu vezi roibul biciuit sălbatec de căderi de stele? Pe drum în jos, târăște în urma lui o harfă ca un mort. Din partea mea îl pricep așa de bine pe Madura. Îmi mai îngăduie o întrebare? Florile, pentru cine sunt florile? Le duc la templu. Oprește-te și tu în cetate pentru o zi, străinule. E sărbătoare în zori. Poporul o să așeze în sanctuar statuia zeului Zamolxe. Eu îi mai jertfesc și miere. Când a fost pe aici, l-am învățat să prindă roiuri. Fruct copt, m-am rupt din creanga unui Dumnezeu și cad aici, în pragul tău, cetate. Cântă cocoșii de bunte. Prietenii unde-mi sunt? Nu-i mai găsesc. Nu mai bate inima. Căderi de ape s-aud din vale. Ori poate s-a adier din râul morților. Iată și umbra mea. N-am înțeles-o niciodată. Eu o arunc și totuși e mai mare decât mine. Adieri din râul morților și iarăși cântă cocoșii de munte, inima, taci. Mulțimea adunată într-o slăvirea mea, răcnetele lor de bucurie ar vrea să mă ridice în cer. Dar fără învățătura mea, miros de vin mă aburește. Ce reci sunt lespezile. Străinule, ai îndrăznit? Nu ți-a fost frică să treci pragul înainte de a intra statuia lui Zamolxe? Nimănui dintre profan nu-i se îngăduie ăst pas. Taci? Oh, norii tulburi ai acestor ochi. Ați s-a schimbat aici, din nou aici și tocmai azi. Zamolxe, te cunosc. De ce te-ai întors? De ce te-ai întors? Poporul se răzbună fără să vrea, fără să știe. Ai încercat să-l scapi de zei, ci azi îți ai și tu un chip de piatră printre ei. Și tu, tu ești preotul meu de necrezut. Ce răzbunare blestemată! Așa de tânăr, tu ai sămânțat un gând și rodul nu l-ai așteptat. E greu să-l schimbi.
De altfel, nu te bucuri. Toate acestea rămii columne, ca niște fecioare zvelte ce și-au aruncat veșmântul, joacă în jurul tău. Ai un altar și o lume îți cade în pulbere. Răzvrătire? Împotriva cui? Azi nu mai ai niciun vrăjmaș. Poporul ți se închină și eu-s preotul tău. Tu ești preotul meu. Dar n-o să plec. Mă-mi plânt aici în lespezi. Fulgere, cu pumnii încleștați vă strâng. Norodul nu va crede că ești tu. Lovești pe cine? Ai vreun dușman? Doar vremea. Vremea care a așezat piatră cu piatră și ți-a ridicat un templu. Trăznește-o! Cu un bici de fulger voi întoarce vremea înapoi și mâine va fi ieri. Dintr-o adânc striga voi de pe țărmul meu stingher și vremea se va trage înapoi ca marea când o cheamă luna. Și atunci mă apropiu de urechea ta și-ți zic, grăbește-te. Îngroapă-ți zeii, cioclule bătrân, e plin de hoituri cerul tău. Ești tânăr și orb, a doua ar fi. De ce? N-ai fost în stare să rămâi. De ce te-ai mai întors? Du-te, pleacă! Or nu, Țifoane, ai avut ce să mănânci în ascunzișul tău atâți ani? Ce chinuri mă topesc de mila ta. Ești slab. O, nu încerca a doua oară furia norodului. Eu nu sunt rău, dar pleacă unde știi. Ca cerșetor mai poți să vii aici, pe treptele acestui templu când ești flămând și viscolul se va încălzi sub zdreanța ta. Du-te! Pleacă! Să intre poporul în templu! Din praful ud de vinul sfânt, statuia albă, ridicați-o pe altar! Cădeți! Cădeți! Întoarce-te, Zamolxe, între stăpânii cei dintâi ai gândurilor, brazdelor, luminii și ai apelor. Luminii și ai apelor. Răsune stelele necouri sub sandalele înălțării tale. Urcă pragul veșniciei și mângâie cu mâna ta ursita ăstui trist norod. Ursita ăstui trist norod. Cădeți! Cădeți! E ziua tuturor părerilor de rău. Nisip ați aruncat în ochii soarelui. Iertare! Plângeți să miroase a lacrimi templul. Înalță-te, Zamolxe! Înalță-te! Înalță-te! Ieșiți, fecioare! Jocul sacru se înceapă! Vâlvele reci din mine de aur, fie-ți soții,
puternice tau. Ochii mi-s dulci, am trup de petale, fâlfâi în zbor cu clipele tale. Care și om în gloții se închine, foc pe altar mă mistui în mine. Luna o încarc cu bob de tămâie, jarul nestins în ea să-ți rămâie. Rume de fum se înalță spre tine, inim și joc să-ți fie vecine. Zamolxe, miere cerfesc în scrunci și jeratic, ție stupar, etern păduratic. Năbuș, frigul din vârtej îmi scutură din temelie cerul. Nu-i trupul meu un cer, dar stele, stelele chiar pe care altădată le-am iubit, mi s-ar părea amare azi. O travă verde picură din ele în cupa mea ca din strivite capete de șerpi. Eu, zeu, credința mea v-a ispitit altare cu mii de jertfitori netoți. La luptă pumni, vrăjmașul ești tu, numai tu, numai tu, chip de piatră încoronat cu nemurire și desmierdat cu jocuri de fecioare. Zeule Zamolxe, cât ești de alb zăpadă, dar visul meu e cald și te topesc. Aici sunt eu și omenescul meu gând. Acolo eu, zeul, și toți bețivii jertfei, statuie, cu povara ta de munte mi te ridici pe piept, blestem ucigătorule de visuri. Iată, mă ridic în fața ta, nu tremuri, vrăbiși vor face cuib în capul tău. Zamolxe, zeule, de te-aș vedea în mărăcini sau pe gunoi, la lună câinii să te latre, cenușă, vântul să te spulbere noroi, în laturi jertfitori și vreme, înapoi camarea, înapoi statuie! Te dobor! Statuia! Zeul! Altarul a pângărit! Ucideți-l! Ucideți-l! Oferiți-l cu statuia spartă! Zamolxe a venit între voi și nu l-ați cunoscut. Ochii ca ai lui nimeni n-a mai avut și nu l-ați cunoscut. Apropiați-vă, priviți-l. V-ați ucis pe Zamolxe cu statuia lui. Nemernici. Se spune că strămoși care au murit fără de vreme, cu sânge tânăr încă în vine, cu patimi mari în sânge, cu soare viu în patimi, vin să-și trăiască mai departe în noi viața netrăită. Atâta liniște în jur, de-mi pare că aud cum se izbesc de geamuri razele de lună. Oh, cine știe, suflete, în ce piept îți vei cânta și tu,
odată peste veacuri, pe coarde dulci de liniște, pe harfă de întuneric, dorul sugrumat și frânta bucurie de viață. Cine știe? Cine știe? Și unde duce mersul? Nu mai știm. Lumini și umbre sunt ca de poveste. Răsună a început. De când venim? O ceață se destramă fără veste. Un zeu de cântă, cum se întâmplă câteodată, n-atinge doar cu degetele o liră. El își destramă în vânt ființa toată. Rând pe rând, sub crug albastru se resfiră. Ascult și sufletul își zice: eu am crescut hrănit de taina lumii și drumul meu își ține soarta în palme. Nemărginirea sărutatu-mea pe frunte și în pieptul larg credința mea o sorb puternică din soare. Credința mea o sorb puternică din soare. Credința mea o sorb puternică din soare. Credința ați ascultat Zamolxe de Lucian Blaga, muzica de Corneliu Cezar. Distribuția a fost următoarea: Zamolxe, Ion Marinescu; Magul, Ionescu John; Zemora, Mariana Mihuț; Vrăjitorul, Mircea Albulescu; Cioplitorul, Constantin Codrescu; Ciobanul, Sandu Sticlaru; Moșneagul, Nicolae Lucian Botez; Tânărul, Ovidiu Iuliu Moldovan; Cel de pe rug, George Motoi; Ghebosul, Victor Ștrengaru; Ostașul 1, Mircea Bașta; Ostaș 2, Sorin Gheorghiu; Ostașul străin, Adrian Georgescu; Ostașul strajă, Costel Constantin; Bacante, Janin Stavarache, Anca Pandrea, Paula Sorescu, Dana Cosma; Culegătorii, Jean Reder, Vasile Lupu, Gheorghe Pufulete, Ion Ilie Ion, Dumitru Mirea, Mihai Dobre, Cristian Fridlovski, Ion Sasu, Pavel Lăzărescu; Rapsodul, Ion Caramitru; asistența tehnică, Olimpia Popescu și Constanța Dinescu; regia de studio, Crenguța Manea; regia muzicală, Romeo Chelaru; regia tehnică, inginer Tatiana Andreicic; regia artistică, Cristian Munteanu.